Se vede bine? Să dau ăsta jos. Să-mi bată răcatul, să-mi fac poze și spre răcat. Cum se vede. Dă-i! Bună seara, dragi orădeni. Îmi pare foarte rău pentru că România a luat bătaie de la turci. Dar eu cred că în repriza a doua vreți să facem scorul final 4-2 pentru România. Ce crezi că o să se întâmple acest miracol? Eu aș vrea ca să se întâmple pentru că sunt români. În nația mea țigănesc, eu mă cred că sunt români. Și aș vrea ca să bage Chirichescol, Tănase, Pintile Și Marica! Și Marica, dar dacă avem adversari înaintea noastră, nu putem. Dacă ei, Doamne, pe teren, poate putem. Și vreau ca să mai spun la oricare persoană, cine mă vedeți pe YouTube, vă rog frumos să veniți la acest taxiu, acolo, la acest, asta este taxiul meu, Hello Taxi. Da, pe bune. Da, pe bune. Și aici înscrie Bihor 09 Viorel. Floare Vasile Zeni. Este numele meu de matriculare. Și eu duc numai fete cu țâțe mari. Și vreau să mai zic că la Oana Sovoranu mă gândesc zi și noapte, la Oana Sovoranu și la Nicoleta Luciu și la Gina Pistol. Și aș vrea să dau o dedicație pentru firma Hello Taxi și Fulger. Și Gigi Becali, dacă o să ieși din pușcărie, o să mă barteresc. Pentru tine îmi țin doliu. Și vreau ca să-i mulțumesc lui... Cum îl cheamă? Unchiul meu. Vreau să-i mulțumesc... Chei Pert, hai numai. Ia, n-o uit, adio. Chei Pert. Vreau să-i mulțumesc lui Lații pentru că a deschis lui Emilu că a deschis un fast food, Donald Trump. Și de ce? De ce? Până atunci nu o să te bărbierești până când nu o să vină Gigi Becali? Până nu vine Becali în 3 ani din pușcărie, lăs barba, să rup recordul, să dau un number 1 pentru barba asta. Bă, dar dacă o să crede toată lumea că ești preot? Dacă crede că o să fiu preot, e mai bine. Pentru că o să bag femeile aici la mine sub fustă când o să fiu preot. Dar nu vreau să fiu preot, vreau să fiu microbist pentru Steaua București. Și Dinamo să fie jos și Forța Steaua, number 1, gol.